Există o carte citită de mai mult de 3 miliarde de oameni. O carte despre un Dumnezeu al iubirii, al dreptății, al luminii. Aceasta este cartea care descrie și cum acel Dumnezeu a înecat toată viața de pe pământ. Cum a ordonat masacrul unor popoare întregi, bărbați, femei, copii, animale. Cum a cerut sânge, mereu sânge. Cum s-a declarat cu propriile cuvinte un zeu gelos. Filosofii gnostici din primele secole ale erei noastre aveau un termen precis pentru o astfel de entitate. Îl numeau demiurg. Acest documentar nu atacă credința nimănui. El citește doar ceea ce este scris. Primul lucru pe care îl face orice zeu cu adevărat suprem este să nu aibă nevoie să se prezinte. Dumnezeul Vechiului Testament se prezintă în mod repetat și o face în termeni care, analizați rece, descriu ceva mai puțin decât divinul absolut. Exodul 20, versetul 5. Eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos, care pedepsesc nelegiuirea părinților în copii până la al 3-lea și al 4-lea neam. Gelozia este, prin definiție, teama de a pierde ceva. Este o emoție a ființelor cu limite, a celor care se simt amenințate. Un Dumnezeu infinit, omnipotent și veșnic nu are de ce să fie gelos. Nu poate pierde nimic, dar demiurgul poate. Demiurgul este limitat. Demiurgul are nevoie de închinare. Același text continuă cu un sistem de pedepse colective uluitor prin cruzimea sa logică. Copiii plătesc pentru greșelile părinților, nepoții pentru ale bunicilor. Nici o etică umană modernă nu acceptă pedeapsa colectivă. Niciun tribunal din lume nu condamnă un copil pentru crima tatălui. Dar demiurgul o face. Deuteronom 6:15. Căci Dumnezeul tău, care este în mijlocul tău, este un Dumnezeu gelos. Nu cumva să se aprindă mânia lui împotriva ta și să te nimicească de pe fața pământului. Amenințarea cu nimicirea totală, nu pentru un păcat grav, ci pentru simpla posibilitatea neascultării. Acesta este limbajul unui tiran, nu al unui creator iubitor. Nimic nu definește mai clar natura unei entități decât ceea ce cere de la cei care îi se închină. Dumnezeul Vechiului Testament cere în mod sistematic și detaliat sânge. Sistemul sacrificial levitic este în bună parte un manual de sacrificii animale. Descrie cu precizie chirurgicală cum se taie, arde și oferă viața unui animal pentru a ispăși vina unui om. Levitic 1, versetul 5. Să junghie viței înaintea Domnului. Preoții, fiii lui Aaron, să aducă sângele și să-l stropească pe altar de jur împrejur. Această practică nu era ocazională, era baza întregii relații cu divinul. Mii de animale ucise zilnic în templul din Ierusalim. Un zeu care nu poate fi abordat fără vărsare de sânge. Nu aceasta este imaginea unui Dumnezeu al iubirii. Aceasta este imaginea unui zeu care se hrănește cu moarte. Potopul, genocid planetar, Geneza 6, versetul 7. Voi șterge de pe fața pământului pe omul pe care l-am făcut, de la om până la vite, până la târătoare și până la păsările cerului, căci îmi pare rău că i-am făcut. Să analizăm aceasta cu atenție. În primul rând, îi pare rău că i-a făcut. Aceasta este o mărturisire că nu a prevăzut consecințele propriei creații, o limitare fundamentală a cunoașterii. Un Dumnezeu omniscient nu poate regreta. În al doilea rând, soluția propusă nu este transformarea sau iluminarea oamenilor, ci exterminarea lor fizică, inclusiv a copiilor nevinovați, inclusiv a animalelor care nu aveau cum să păcătuiască. Acesta este portretul unui demiurg limitat, capricios și violent, nu al unui creator infinit și iubitor. Uciderea primilor născuți. Exodul 12, versetul 29. La miezul nopții Domnul a lovit pe toți, întâi născuți din țara Egiptului, de la întâiul născut al lui Faraon, până la întâiul născut al robului din temniță și până la întâiul născut al tuturor dobitoacelor. Copilul primului născut al robului din temniță nu l-a ținut pe Israel în sclavie. Nu l-a oprimat pe nimeni. A murit pentru că s-a născut în familia greșită, în noaptea greșită.
Logica pedepsei colective apare din nou. Demiurgul nu judecă individual, judecă în masă. Genocidul canaaniților, Deuteronom 7, 1-2. Când te va aduce Domnul Dumnezeul tău în țara pe care o vei lua în stăpânire, să-i nimicești cu desăvârșire, să nu închei legământ cu ei și să nu ai milă de ei. Să nu ai milă. Aceasta este porunca explicită. Nu cucerire, nu conversie, exterminare completă a unor popoare care locuiau acolo cu mult înaintea israeliților. Cartea Iosua detaliază execuția acestei porunci. Orașe întregi rase, populații eliminate. Această logică, dacă ar fi aplicată astăzi, s-ar numi cu un singur cuvânt: genocid. Dacă gelozia și violența ar putea fi explicate prin natura unui zeu tribal, arbitrarul nu poate fi justificat în nicio teologie coerentă. Dumnezeul Vechiului Testament acționează adesea fără logică aparentă, pedepsește fără proporționalitate, testează fără necesitate, manipulează fără scop declarat. Cain și Abel, respingerea fără explicație. Geneza 4, versetele 4-5. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Textul nu explică de ce. Cain adusese rod, o ofrandă din munca sa. Nu se spune că era un om rău. Nu se spune că a procedat greșit. Pur și simplu a fost respins. Această respingere arbitrară a dus direct la prima crimă din istoria biblică. Dacă demiurgul nu l-ar fi respins pe Cain fără motiv, Abel ar fi trăit. Responsabilitatea cauzală pentru prima crimă umană revine, în logica textului, chiar divinului. Iov, torturat ca pariu. Cartea Iov este poate cel mai tulburător text din Vechiul Testament, tocmai pentru că este cel mai sincer. Iov 1, versetele 8-12. Dumnezeu și Satan negociază. Dumnezeu însuși ridică subiectul lui Iov, îl laudă ca pe un om drept și îi permite lui Satan să-l distrugă. Copiii lui Iov sunt uciși, averea îi este luată, trupul îi este acoperit de boli, nu ca pedeapsă pentru vreun păcat, ca dovadă într-un pariu. Carl Jung, în lucrarea sa Răspuns lui Iov, a analizat această narațiune cu ochiul unui psiholog. Concluzia sa a scandalizat teologia creștină. Dumnezeul din Iov acționează ca o ființă inconștientă de propria umbră, incapabilă de empatie autentică, manipulatoare. La finalul cărții lui Iov îi se oferă o nouă familie, noi bunuri, ca și cum copiii morți ar putea fi înlocuiți ca vitele pierdute. Aceasta nu este mângâiere divină. Aceasta este logica unui zeu care nu înțelege cu adevărat ce este durerea umană. Sacrificiul lui Isaac, testul imposibil, Geneza 22, versetul 2. Ia pe fiul tău, pe singurul tău fiu pe care îl iubești, pe Isaac, du-te în țara Moria și adu-l ardere de tot. Un tată este pus să urce pe munte cu propriul copil, cu intenția de a-l ucide cu mâna sa. Textul descrie cu cruzime detaliul că Isaac poartă lemnele pentru propriul rug. Teologia tradițională prezintă aceasta ca un test al credinței. Dar o entitate care are nevoie să testeze, care nu știe dinainte rezultatul, nu este omniscientă. Și o entitate care consideră că cel mai bun mod de a verifica devotamentul este să ceri uciderea unui copil nevinovat, nu acționează din iubire, acționează din dorința de control total. Aceasta este psihologia unui manipulator, nu a unui creator iubitor. Turnul Babel, teama de potențialul uman. Geneza 11, versetul 6. Iată, ei sunt un singur popor și toți au aceeași limbă. Și asta e doar începutul a ceea ce vor face. Acum nimic din ce și-au propus să facă nu le va fi cu neputință. Oamenii construiesc ceva impresionant prin cooperare și ingeniozitate. Răspunsul divinului nu este admirație sau bucurie, ci teamă. Teama că oamenii vor deveni prea puternici.
Un Dumnezeu cu adevărat infinit nu poate fi amenințat de o construcție umană, dar demiurgul poate. Demiurgul are limite. Demiurgul se teme. Soluția: confuzia limbilor. Dezbinarea deliberată a umanității pentru a o menține slabă și incapabilă de cooperare. Nu suntem primii care am citit aceste texte cu ochii deschiși. În primele secole ale erei noastre, o serie de gânditori și școli spirituale au ajuns la aceleași concluzii și au fost sistematic persecutați, etichetați drept eretici și eliminați din istoria oficială a creștinismului. Marcion din Sinope, circa 85 până la 160 după Hristos, Marcion a fost primul gânditor creștin care a formulat explicit ceea ce mulți simțeau implicit. Dumnezeul Vechiului Testament și Dumnezeul predicat de Isus sunt două entități diferite. Dumnezeul Vechiului Testament este creatorul lumii materiale, o entitate inferioară, dreaptă în sensul strict al legii, dar incapabilă de iubire adevărată. Violent, gelos, pedepsitor. Dumnezeul revelat de Isus este cu totul altul, transcendent, necunoscut lumii materiale, pur iubire. Marcion a fost excomunicat. Scrierile sale au fost distruse. Le cunoaștem azi doar prin citate ale adversarilor săi, care scriau pentru a-l combate. Valentinus și tradiția gnostică. Valentinus, unul dintre cei mai influenți gânditori gnostici, a dezvoltat o cosmologie complexă în care demiurgul, creatorul lumii materiale, este o entitate ignorantă care crede că este singurul Dumnezeu. În textele gnostice descoperite la Nag Hammadi în 1945, demiurgul este descris explicit în acești termeni. El proclamă: „Eu sunt un Dumnezeu gelos și nu există alt Dumnezeu afară de mine.” Iar vocea textului gnostic comentează: „Tocmai prin această proclamare el se dezvăluie pe sine ca ignorant, căci dacă ar fi singurul, n-ar exista nicio gelozie posibilă.” Carl Gustav Jung, Răspuns lui Iov, 1952, Jung nu era un gnostic în sens strict, era psiholog. Dar analiza sa a Vechiului Testament, publicată la bătrânețe în ciuda opoziției celor din jur, rămâne unul dintre cele mai curajoase texte scrise vreodată despre religie. Jung a descris Dumnezeul din Iov ca pe o ființă psihologic imatură, puternică, dar inconștientă de propria umbră, capabilă de distrugere arbitrară tocmai pentru că nu se cunoaște pe sine. Concluzia lui Jung era că tocmai această confruntare, Iov care cere socoteală unui Dumnezeu care nu se comportă drept, a forțat o evoluție a conștiinței divine în narațiunea biblică, culminând cu Noul Testament. Cu alte cuvinte, chiar și în propria logică a Bibliei, Dumnezeul Vechiului Testament era o figură imperfectă. Am citit textul, am urmărit portretul. O entitate geloasă, care pedepsește colectiv, care cere sânge, care testează fără să știe, care se teme de potențialul uman, care distruge fără proporție. Dacă aceasta este divinitatea supremă, atunci universul este condus de ceva mai mic decât cel mai bun dintre oameni. Gnosticii spuneau că nu, că deasupra demiurgului există altceva, o lumină pe care demiurgul însuși nu o poate vedea, o conștiință care nu cerșește adorație, nu pedepsește, nu se teme, o divinitate care nu a scris nicio carte, care nu a cerut niciodată sânge, care există înainte de toate numele. Poate că tocmai absența ei din toate cărțile sfinte este dovada existenței ei. Tu ce crezi? Lasă un comentariu.